supun să vorbească cine nu ar fi întrebat, care bătrânește primul, îl sărat sau bogat. Dar nici bogații, nici săraci nu trăiesc pe dori, nu se duc rai cu saci, nici cu calul noastră bun. Dar supus dă-i la inima ce cere, astăzi ești, mâine nu ești. Nu-i păcat să-ți treacă viața, cu nimic să nu-ți alegi. Pentru toți studenții din partea lui Șuțucu și pentru finuțul nostru, pentru Amin, să trăiască! Am sobră, n-am avut, dar n-am avut, tot mă iubit, tot mă îmbrăc. Am fost toată viața mea, dar rândul meu fost am sobră, n-am avut, dar n-am avut, tot mă iubit, tot mă îmbrăc. Dar nici bogații, nici săraci, nu o trăiesc de două, nu se duc n-ai cu sacii, nici cu calul noastră bun. Dar lume dă-i la inimă ce cere, astăzi ești, mâine nu ești. Nu-i păcat să-ți treacă viața, cu nimic să nu-ți alegi. Și toate nașele să te simtă bine. Săracă copilărie, până nu l-am născut, am plecat copil de acasă, ca să ajung cu nerus dus. Săracă copilărie, până nu l-am născut, am plecat copil de acasă, ca să ajung cu nerus dus. Dar nici bogații, nici săraci, nu o trăiesc de două ori, nu se duc rai cu sacii, nici cu calul noastră bun. Dar ăsta e dă-i la inimă ce cere, astăzi ești, mâine nu ești. Nu-i păcat să-ți treacă viața, cu nimic să nu-ți alegi. Bine, te să desfață vorbim de noi și de stai așa, hai mai aproape, pentru că hai mai aproape să nu cadă copilul. Hai, că vine. Rugăm ajută de eu, tu ajută-ne numai la asta să văd. Numai eu? Da, că eu știu că da, mai mai fain, așa să-i de-astea să știi, ce crezi voi? Nu-ți de acasă. Da, dă-te și aveți, că noi îl îmbrăcăm cu costumul nou dacă sunteți de acolo. Da, da, e frumos. Dă ce vreți voi. Din fiecare să dați. Cu ăsta albastru. Da. Eu așa zic că la Israel. Dă și din care frumăsuță. Da, dă numai dacă ai cu mână. Da, da. Așa. Și ciorăpești și dați în cărtății să vă simțiți bine. Nu. Aici e mama. E vine asta, nu? Da, e vine, super. Dar îi dăm și mai eu. Îi dăm și mai eu, că la zi trebuie să și poate să-l mai dezbrace. Vrei așa? Să-mi dăm un cap și să-mi dezbrace. Ca la mea.
Uite de acolo cu spatele. Păi dacă nu și ce fac? Ala bărbații. Amin? Și ce de așa? Mă hai joc să mami. Jocă-te cu el. Da, Haide, și papele, un pape sau... ce masă? Hai să dau un pam. Ce mi dau de mine? Dacă nu știu ce tu cum mă trage de părniște. Nu mai ține. Hai, jos! Zamile să dai capul. Nu bine! Să nu mușca! Nu mușca pe nenașa! Nu, pe nașa pe mușca! Nu știu, hai să te rujezi. Hai să rujezi. Să dai seama și de niște tipuri. Pune-mi și nostru în gură. La mine! Nu fă pe mămuca, nu fă pe mămuca, lasă la mine. Pune bani, mai pune și mai eu nu. La dezbrăcat e mai greu când dezbrăcați acolo, dacă îl puneți pe mine. Dezbrăcat, vă gândiți la dezbrăcat. Hai că tineretul ăsta, așa la eticheta. De acolo, stai că nu fapte. Una, două, una, două, una, două, una, două. Asta e să iască calea el! Nu, pe aici. Gata, mă. Nu iartă că fac eu, că știi că așa pască pe mine. Șapte, ca multă dedicație. Gata! Așa te rog să le filmezi pe toate nașile astea frumoase și inclusiv pe doamna Maricica. Să nu ne filmezi că e problemă. Doamna Maricica, nu mai până o să ziceți ceva. Nu? Nu, cum țâșeți? Îi mai dăm? Să nu se răcească? Păi zi cu mantra. Numai să ne trăiască și așa-i? Și haine, grățări, iulul, de tăi, așa-i ceva nu se mai poate, numai să ne fie sănătoasă, așa că și trăiască, și Dumnezeu să le... Jos, mamă, stai și că mai să ne trăiască și la și degeau. La ce n-am de
De patronașii când mașini și n-asta. Avem emoții, avem unde e Adi? Să ne filmează un pic și pe noi, te rog, cele mai fericite părinți! Ce slabosă ca n-a stat? Dică ne mai sare pe mai de să înceapă. Direzile noastre din la NTV! Matilda, Pascal, voi și eu și el. Adriana, și tu, Luciano! Lasă-ți de Dumnezeu sănătate și... Eu te eticheta la copii pe cap. Acum tot am mâncat, nu vă vii. Bona, doi aici, bunele la Paris. Facem muca, așa și la mea, și șoc în așa, Adriana, Damina, dacă e prietene nașule, Vreți să mai dăm o bluzuță, aveți o nașă, o bluzuță mai grosuță după voda? Lasă acolo, mică, exact și de-l tu, nu, că așa fac și eu, ne spinge. Așa fac și eu, că e învățat să cânte ca salam. Are cum să uite la... Adriana, pune-te să stai de nașule. Azor e copilul când e vedea Insomnii? Lasă directul balet, dar pentru ce dați să vedeți că timp la dormit. Până la 21 până la este, el mai doarme. Dar trebuie să repede că nu fracă. Păi la șerche să termină. Ai 6 și mai omule. Șerche la șerche. 6 și 10. 5 șerche. Nu dacă nu mă ne îmbrăcăm numai tu să mergi, să nu îmbrăci. Lasă mă, că copilul n-are nimic, dacă s-a îmbrăcat un pic jos, joacă cu el. N-are nimic, lasă tu să mai stai o țără și cu el. Fixați-te de-l mărâie, fixați-te de-l mărâie. Să uite la el. Hai, nu mă iubesc pe mine, copii, hapte. Și eu sunt mamiva. Ce e, mamiva, tu? Ce mamiva? Voi cred că ați dat în pensie. Asta nu-i pensionar. Degeaba că pensionarile sunt sa Ștefania, tinere. Degeaba că noi pensionarile suntem Dar mi-arăt și voi amândouă și îmbrăcați. Noi suntem tinere. Dă-mă eu. Hai, mâini freza lui să eu Și că de când o lolic la ce lume. Grațule, hai înapoi. Cred că lășinii la dărămie. Tu, dar nu plânge tu deloc de data asta. Nu, cum să plângă, că el e... Ce nașă? Și cu nasul ăla să-l mâini și tot. Pistolele cu nasul. Să le conă nasul. El ce ale căcădere de apă. Ștefania, mamă, pintule de sală. Imagine că ce cu mica dacă nașă, că s-o rănție de toate s-a pe. Bine, nu m-am Marina, îți place de nepotul meu? Te rog sincer! Uite-l-ai pe fișul meu. Hai să-ți trăiască. Dar cine s-a mănăcat pe mișcal? Ce golanul? Ăsta-i. Îl aducem și cu ăla. Da, cu ăla putem să-l îmbrăcăm. Ăsta care mi-are acum și hai că n-ai cum vrei. Hai, o să se la capă. Ăla de o bibidronă, adică ăsta cântă bibidronă.